Salut O și bine v-am deconectat. Bă, găsit la ce un pula mea nou se întâmplă cu episod alea? cu Tony care vorbește pe fundal. Ne jucăm cu Tony și cu pisoi fără Tony că nu-i merge counter-ul. Da, un restart la laptop, revin. Ok. What the fuck? Salut. Salut. Mă, ce faceți? Că tu ne-ai dat un restart. Și tu? Nu bate counter-ul, nu știu ce are. E prost. Se pune pe monitorul pe care trebuie. Așa. Finally. Încercat să ne invita cu mamă. Cred că am schimbat rezoluția și l-am stricat iară. Deci joc mai tâmpit ca să n-am mai văzut de mult. Poți să-i dau go? Nu, stai. Dar tu ce faci de insta acum? Bă, mi s-a stricat rezoluția și l-am închis și l-am pornit iară și tu nu o porni ca lumea. Mi s-a pus monitorul ăla din stângă. E prost. Am dat acum restart la joc și intru. Poate de data asta vrea să meargă. Așa, mă. Poate. O dă-i. Deci să sune. Like-ul, boy, go! O să jucăm premier? Ce vrei. Să iau și eu drop-ul. Da, să nu fie sub blocanie acum, ce se iau. Dă-te-am pulă, cel bleznesc. Ba, nu, aici e pula mea, am dat-o luat acum. Ia. E porcul. Miau. Bun.
Acum ne-o dat, mă, ce, mă? Ce, mă, dracule? Dă-i de la normal. Păi ce mă gândești tu, n-ai rank? Băgați aș sârmă. Păi, dar poate am prea mare elo. Și ai tras factorul pe galben. Bine. Tu. Îmi dau rata să report. Da, unde îl vezi? Scrie pe chat. Unde scrie mâncați-aș? Your matchmaking experience may be slightly impacted because of the trust factor of the Nisaki is lower than yours. Nu scrie de alea. Înseamnă că Mă jur că nu scrie. Ești tu prea corect, bă, Tony. posibil, frate. Serios că nu scrie Tony, drag. Nu știu. Mie în chat, îți dai seama că nu-mi scrie că am tras factorul mic. Că ei nu vor ca eu să știu că ei știu. Să să-mi iau niște pufuleți, să vă ronță în cap, să nu mai puteți să vă jucați de mine. N-ar luat, bro. Nani, numai. Shoot everything that moves. Salut! Salut, mon ami! Hello, guys! Come on, jump. Pută-vă îngerii! Salut! Salut! Mai sunteți? Grenade out. După mă întreb de ce am tras factor mic. Le-am dat 2 glonțe în top mid. Ai ce capă de... Lower. Lower de Eu știu, de-aia am tras 8 glonțe în spate și nu am murit. Champion. Are steringă în suicide. Flashbang. Grenade. Throwing a grenade. Grenade. Lower. Top mid. Deploying flashbang. Uite, flash. One top mid. Vine short. Or short. Suicide încă. Suicide ultimul. Fuck. Suicide. Hai, Tony, că poți. Avem încredere. Thank you. Tony, nu uita! Să continui, nu mai continui. Nu. Go. Incendiary out. Grenade out. Lower, lower. Flashbang. Throwing a grenade. Smoke. Bunelu. Du-te, mă! Blue, what the fuck? Blue, what the fuck, e pe Discord cu tine, Blue. Bă, prostule, te-ai întors, m-a văzut pe la Sanzeci. Flashbang. Ți-am zis, tu n-auzi. Nu te-am auzit. Sus. O să pune Dar Blue. nu l-am auzit.
Cine dracu? Păi el de la pământ, pe totul tău. Doamne, ce-am tras ăștia săracii. Cred că e de la Pufuleț. Ce-i de la Pufuleț? Tony? Îți trag așa. Let's go. Throwing fire. Am auzit de bă. Throwing fire. Ca nici de rău nu am auzit că nu a intrat numai pe mine. Throwing flashbang. Oh, short-ul nu-l văd. Nu-l văd eu. Short. Short. Da, da. Deploying flashbang. Hai bag pula. Se bagă, se bagă. Short. Dau smoke. Grenade out. Acolo, la scară. Laying down smoke. Stay long, stay long. Pus unul aici la mine. Pus unul lower, cred că. Ce meci. Move it. Move it. What, Ragnar, what? Ragnar, hai. Grenade. Throwing fire. Throwing a grenade. Incendiary. Tunelul, nu? Grenade out. Throwing fire. Throwing smoke. Laying down smoke. Oa, mi-a dat cap. Grenade out. Lovești pe one tunnels. Hai, stai că intră când încarc, îmi bag pula ei. Nu, că e smoke, nu se bagă, ăla era. Throwing Bravo. flashbang. Da, da, l-a bătut. Mid. Mai sunt pe mine. Deploying flashbang. La bunelul pisoi. Ui la ăla. Ultimul la mașină. Wow. Nice. Let's go. Hai, vezi, nu mai fă pic, Ei. am dat nu mai fă pic, nu mai fă pic, am dat un smoke și îi faci pic după aia. O să pice cu bate. Oh, No, never mind, nu contează smoke-ul. nu l-am dat bine oricum. N-ai Throwing flashbang. Oh, low. Two mid. Cred că nu a trecut în moment. One long. Grenade. Smoke. S-a acolo la taxi, mă, vă doi. Dar poți să veni aici. O să vină tare în fugă, din stânga. Așa. Dacă îmi s-a rotit, e incredibil, bă. Când a luat țânta, o trec mă. L-am văzut cu coada ochiului, uite-l. El cred că sunt bă. Sau vin către bă. Sau ori intra lung. Nu au intrat. Bun, și încă unul. Au, 78 Doamne, ce salta meciul ăsta. Hai, bisui. Vinde aia că mi-au armă. Remember, Nu, nu, vinde eu cam. kill a house anymore. This is real life. Throwing a grenade. Tunnels. Incendiary out. Nimica la lung. Unde? Tuneles. Grenade out.
Unul e T-spawn. Nu e aici, nu-l văd. Ai văzut acum? Încă unul aici, mă. Tommy. Lungă unul. Da, n-am One știu. long, one long, one long. Push him long. Lower. Bomba lower și unul top mid și unul lung. Smoke. Trebuie și capisul este așa. Eu zic că ți intră. O trecut deja. O trecut inside. Unul side. Outside, outside. Nu-i de plant încă. Ce zi de pleacă e aici? Îmi părie de el, urâtul. Hai, stai. Nu mai am bani. Îți dau eu. Ce vrei? Ce vrei tu să-mi dai? Îți dau M4 că-i dau și la Tony 1. Mă bag eu short. Mergi tu? Bine, hai Tony lung. Îți dau push în spate. Pula. No, ui mei. Flashbang. Decoy. B. Da, nu se bagă bă ăștia lungă ori nu Că bi. s-au băgat. Au intrat, să intrați în bă. Grenade out. Ce la mă? Bă, fa, Hai mă, sus pe cutie bă, urcat. Throwing flashbang. Incendiary out. Oh, da. Bombi side, bro. Ragnar. Grenade. Panoc, no. Throwing smoke. What Hai, the fuck? prost ăla. Tunelul nu. Am doi. Defuse. Ce diffuse Și coi? ultim, uită tunel. Și ultim, uită tunel. Eu și-o strigat a O meu. să vină mid. Ai bomba la el, nu? Nu, e inside, nu e inside. În smoke. Nu știu. Dar e în B, așa știu. Și-am văzut-o. O plantezi atunci. Da, și eu zic că deja a intrat în site. Flashbang. Too easy. Too easy. Squeezy. Băi, noroc că ăștia nu prea gândesc, mă, în levelul ăsta, știi? Foarte... Foarte autiști. Move it. Move it. Laying down smoke. Departe, s-a băgat unul lung, săracul. Acum o pica bine smoke-ul pe soi. Vezi cum e? Throwing a grenade. Și practic, el trebuie să stai în curs și nu te vede pe tine, dar îți vezi picioarele. Ultimul dă prin tunele, cred că. A mers în bă? Vrei T-base, mă, dar normal că pe mine mă găsește, mă, băga mi aș pula morții lui. Laying down smoke. Ai, loveri, asta e ceva să mă descași, Bro, don't deoarece... push. Throwing flashbang. Doamne, ce agitați-ți ăștia, mă trag. Bring envelope.
Ar mai intra ăștia o rundă, două pe rând, mai pur și un kill. Hai aici, pop flash. Throwing flashbang. Abe, cred. Oh, suicide-ul. Doi pistoli. Ăștia De ce ai murit? armură pe cap. Că mi-a dat din suicide. De ce ai murit ca să Deci din Trina și în care să trag. Am văzut. Bravo, Tony. Hai, cum Unul ai. lower. One long. Pushing long. Pushing long. Pushing long. Pushing long. Side maybe. Flashbang. Autist. O treabă, bă, ăștia. Alea, oh, Doamne, e greu. Move it, son. Yeah. Throwing flashbang. O, pizda mătică, m-a văzut. Am midul ăla, nu-l ține nimeni, mă băga în ea Bine, și bine, să-l că mai suntem ia. pe eco. Ce De ce zici? sunteți pe Cu CPU? Ce? Bă, lot bro! Să-mi să iei arma, căcatul. Băi, nu. Ia. Îi culegeți voi pe ăștia de jos, sau? Bi. Flashbang. Throwing fire. Da, nu mai am armă, că n-are rost. Oh. Să-i culegeți voi pe ea de pe mine, că Diffusing. s-au împiedicat un pic. Ca să zic așa. There you go. Am de drop. Vreți armă? Nu vreți armă. Nu vrem armă. Le dau lui ăștia. Ăștia au armuri. Move. Aia e ultima oricum. Incendiary. Grenade up. Grenade. Throwing a grenade. Du-te, mă, drag. Throwing smoke. El nu suicide oare? Că pe ăla în site. Incendiary out. Ole, mai e în pizza, au plecat. Nu, trebuia să-i dau tapuri. Eu am pus pe spray. Come on, let's go. Bă, am încercat să vând skin-uri un pic ca la drop de pe site-ul ăla skins pe un cash, au prea mult stock și nu le cumpăr încă. Păi, mai sunt site-uri de poți să cumperi. Să vezi. Dacă ți arăt pe veci. Bine. Nu la cap, lungul nu. Unul în city. Doi în city.
3, înapoi, mergi înapoi. Îți 3 pe ea. Armatul meu ești. Am bine căzut după ce trage bine. Hai, serios că l-ai văzut, dar nu te-ai uitat tu. Hai să-ți-l desenezi. Domnule, Burion. Ia să-i faci contur. Oui, Burion. Stați un pic la scos, că o să pușeze, sigur. Nu, ce terminat e copilul ăsta. Ui, timing. Eu. Short? Short, mă. Da, nu m-am așteptat să fie 2 pe short, mă, dă-i morții mamilor. Ceea ce vedeți, cu Neco că n-avem de armură. Da, mai putem face una de eco. Oricum avem avantaj. Am dat prea din greșeală. Sorry. Am luat flash-ul. Da, culă. Du-te! Short-ul, Ăsta i-a n-a ucis, bă, învățat să Ragnar tragă ăsta, bă. fetele. Bă, du-se eu Ragnar. calașul ăsta. Ragnar, autist? Băi, are calaș. Bine, scapă, Așa. faci acolo, pula mea, da. Eu, da, am vrut să iau calașul. Lower undeva. Nani. Insta mi-a dat cu ei cap. Băi, bă, ce pic face, mă. Ok. Hai, să jucăm să-i batem măcar. Dacă bine, eu marc cu 2 jocuri pe timp. Aia, am vrut să zic și eu, că surprinzător nici nu au verificat în suicide, a ieșit direct trăgând în stânga. Now is the time. Lower. Mai dau un smoke? Am dat smoke în geam. Îmi dai? Să-l dau în ușă? Va cu pula mea, pula mea. Uite-te. Am dat eu. Hai, că am dat și eu. Să mă pula. E bun. Aproape la casă. N-am. Site. Am vrut să-l Da. stâng, n-am avut cu ce. Am blocat în arme. Ia calașul meu. Zice. În spate. A, că era ăla. Am prins. Ai luat? Fain. Da, să ne-am făcut runda asta. Ce? E fraiere. Vin ei să mă pușează short, lung, de-alea, dacă vă arăt eu. Bine, fă pic lung, că-ți dau flash. Tu... Guys, I tell you, we kill. Hai să mor pe lung, hai. Nu mor, că faci pic și îl bat, că-ți dau pop flash. Throw in the flashbang. Da, nu Dacă mai e, dacă la Sky, nu mai e. nu mai e, flash. Oi, mă. Bravo, Tony. Dau smoke în city. Grenade out. Smoke. Țâp un pit. Molotov. Pica smoke-ul din city. A Nu nostru văd intra site. pe. Te rotești în B? Am bătut site. Îți sparg... Nu, site, încă nu site. Big. Polar, dă-l bați. L-ai văzut?
First, help them. Short. Short and side. Left side. Side AVP. Bun. Hai mă. Nima că l-o bătu, mă. I-am dat 5-3 în 2. Pula mea. Containment bridge ăla. Loot pro drop pe VP. Zice că VP îl îndă ca laș. This is easy. We kill them and then we Am go. mai dă un pop flash el. Da, nu mai am. Uite, Du-te mă, direct în cap. Nu dai ce viață. Plac de băieți. Smoke. One smoke. Hai ce mică, e unul la ninja. Wall hack. Report. Mai dat asta pe față. Ce să fac, frate, că e prea ok. E prea ușor să... Na, Chiar așa urât sincer. să mor eu. Let's go, my brother. Ieri am făcut cu Bisoi egal pe premier. 38 de kill-uri am avut. Pula. Pe ăsta la noi. Unul lung. La colț. Hai mă, bar. Dau smoke city. City. Throwing smoke. Hai City. I'm throwing fire. I'm throwing a grenade. Dau mult la ninja. A, n-avem bombă, mă. Da, pula. Ai dat prost smoke moliu. A, păi n-avem bombă oricum. Bun, am spart și ăsta de tățețelele. Pută măsoarele, mid-ul nu, în dreapta cu polar. Nu te-ar mai mânc cu fulesc, ne-ți face rău. Ai încercat. Am fost un pic cam înțeles. Drop deagle. Hai că-mi pun un pahar de suc și vin. We will make them regret this day. Zic deagle e lângă gali. Bora, Da, tu să mă stea faci la tot Penny, Peroni, tip cooler, vezi ce bun e. Cu alcool? Are? Fără alcool. Peroni, cooler. Au făcut și Peroni. Ca și Ursus. Long, close. Peroni cooler zici? E. Adică nu sunt niște cooleri, Peroni nu știu cum, dar e tip cooler, ca și cu grefă. Fără alcool. Tare bun e. Mai ales rece, e top. Ți-ar dat e asta. Lower. Lower one. Ok. Ragnar. Are să bagă ăla după el sau nu să bagă după el, că îl știe. Bagă după el. Și l-a luat pe prost. Ce-a pus el în cur, mă? Ce zici, de ce s-a pus el în cur să mă aștepte cu tânta în stânga când eu am fost pe shift de rundă? Păreri? Păreri, de ce a venit ăla de pe mid, o vin lung cu AVP-ul. Păreri? Let's go, let's go. The guy's out.
Short, short. Short, short, short. Low HP Da, short. eu. Tu te eu, dar nu, n-am armură. Doamne. Nici armă. 200 de nat. Areți în B? Vezi spawn? Hai pe suite în B. Go B, guys. Ia calaj. Băi, bagă-te în stânga acolo, bagă-te în stânga după cât ești și te lower. Hai smoke door, wait. Don't rush. S-a mai dat unul sub tine. Am dat. Stau. Nu, am făcut pic, am dat flash. Go, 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 go. Geamul. Stai. Side, side. Hai, low. Cut. Hai, no, dar nu pot singur. 89 i-am dat la Omar. O sărit ăla din jump în reloare, Coen. Ico, go Ico, one. Why no? Why not, bro? Nice, very good shooting. Wow, extraordinary. Cred că ți-ai dat microfonul de la gură, pentru că te auzi ca din oală. Yeah. You play very good, Lord. Bun. Faci pic. Față frică. Au făcut de sus. 44 i-am dat și lui ăla. Hai, că am dat click-ul mai pro la ăsta, da, Hai, băga, ești la catacomba lor. Hai bă, ne-au întors rupți ăștia că-s vai de steaua lor. Da, au wall sau radar ceva au. O, mă. N-ai mâncat nie trompa, Omar. Danza cu curul. Da, uite pula ăla. Hai, Tony, băgați-ar sârmă în cur. Scuze, frate. Eu dau smoke mid to beat-ul. Short one. Dă-i short-ul, nu, mă. Nu pot să cred ce am făcut, coaie. Nici nu vreau să întreb. Coaie. Fugea la pe cuțit, pula, am tras 30 de glonțe pe lângă el. Taci. Unde mergi? În B. Bă, în port, Nu, ai în văzut spate, pistoi. în spate, Unde în mă? spate. Port, mid. E da, Mă, granat. da, pe radar, în Celălalt. doi de John, mă, ce... Mai face pic ăsta, e rupt și low. Aproape Jump. jump. Ce terminat, e pulă că o căzut de pe tine, coaie, o vrut cât să e de sară prost, peste. coaie. Au vrut să sară peste, coaie. Bă, tu gândești că au vrut să sară peste jump, bă, mâncați aș. Ioi, vomit, mâncați aș. Plata, doamne. N-am luat dropul, mai trebuie un meci. Ia. Vai, cât e de prost, băi, ce slab au fost Doamne, cu ăștia. cine ne jucăm? Incredibil. Ba, băi, a că era fost, DMG ăla tot, adică nu, oricum poți să ai făcut. Da, bă, nu, ideea e că mi-au făcut niște picuri din cur unde am fost pe shift, știi, nu trebuia să știe. Poți să fii global, că nu, știu, uite la Silver 1, că e incredibil. Doamne, ce rancuri au avut băieții ăștia. Bă, eu mă duc afară, bă, mai jucă, mai încolo dacă mai stați. Am bine. La drop-ul. Nu, mai întreabă un meci. Nu. Mai trebuie 1:30. E și un wingman, cred că îmi face. Am zis că un match întreg, adică nu un match întreg, orice ar fi, și lose, și egal, și wingman, și orice. Iar da. Știu la premier cât mai întreabă pentru rank. Da, cred că 10 de la trebuie să faci, așa-i?
Eu, Denis, avem 5, 3, 2. Ce? Vine follow ăsta vizualizări. Ah. Trebuie să mai faci una. Să o pui. Mai târziu. Let's roll. Tam, tanaram, pam, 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 param. Ui. Bun. Numai ce hărți exotice jucăm. Ah, e ok. Am acasă. Doamne, revin pa scor la Ah. meci. Pa. Let's roll. Let's roll. Mamă, da, încă 8 meciuri mai îmi trebuie să-mi dea rank înapoi. Eu n-au. Ah! Halo, team! E bine că vorbesc băieții ăștia. Short. Short, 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 3 more. Short, short, short. O intrat site. Du-te, bă, moarș, mă! Mă piști, tu mă piști. Mă sugi. Vai de capul meu. Ce derby. Cine mă omoră pe mine? Eu mă pișc. E român, oare? Am crezut că e român și chiar și-a pus numele Eu mă piș. Eu mă pișc. A, păi ia, dar nu-i român. Ah, ta-ra-ta-ta. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Băi. Băi și un suicide. Du-te, mă! Du-te, mă, dracu. Ce l-am tras? Deci pe mine n-aveam să mă știe acolo. Oribil. Deci gunoiul ăsta nu avea de unde să mă știe pe mine acolo. Uite. I-am dat 39 într-un hit. Du-te, mă, că am trecut n-au apucat să mă vadă. Are multe medalii la pisoi cu seringă. Trebuie să aibă și pe mum ăsta. Împăturată. Move it, son.
mult, short, 3, 4. Da, uite-mă, bă. E ăsta, mă. Hai, 3. De mic are ăsta. Let's move out. Throwing flashbang. Opresc Flashbang. peste. Grenade out. Un taxi. Mid ceva. Short unul, short. O sărit în city. No, uite-l! Hai mă, man! Joacă bine, Uite-l, frate! Ai văzut? Mă, rasvă, bă, și pingul dă-te gol, bă, pe ăla. Să-i meargă bine cu pingul ăla, nu cred. We are out of here. Unde-i? Throwing smoke. Throwing a grenade. A, dă-te, băga mea și... Deploying flashbang. Dar nu s-o stă bine deloc, adică nu știu așa unde stau pe hartă, nu stau bine deloc. Lung, intrat. Oh, uite, Asta ba unde merg gloanțele, coaie, unde mi se duc gloanțele? Doamne ferește. Deploying flashbang. Da, să plece, să nu știu ce e oh, gloanțele. where are you, yellow? Nu mai aveam glonță. I have D player, bro. Uite, vezi, zice. You can't hold A again? E că ne cam încarcă ăștia. Yep. Văd, poate îl prind pe ăla pe mid. Remember, this isn't a killing house anymore. This is real life. Incendiary. Smoke. Pun telefonul deoparte că, bă, că... E cam... Încarcă tare ăștia, prea tare. Du-te, mă. Hai, mă, vin pe pașpa, s-o pus în cură, s-o pus pe shift. Top mid 1. Champion.
că țin mai din pe lung. Grenade. Laying down smoke. Incendiary out. Trecut unul, că stă în smoke. Nu a trecut. O trecut din smoke. Throwing smoke. Vezi că unul intră mid, poate. Și mai e unul short. Trat. Deasupra mea, mă. Ăla erau, ăștia erau. Vezi să nu-ți vină lung. A, e galbenul lung. A, păi e și noi. Galbenul. Putea să-ți intre unul de 100 de ani. Mid. Nice. Mamă, le-am dat 73, 92 și 98. Hai că nu mi-am polar ca ai tu. Mă duc short. Nu, să stau mid atunci cu polar. Come on, chop. Incendiary. Laying down smoke. Incendiary out. Bună să se iei pe Xbox. Grenade. Că e aproape mid de forță, nu? Throwing fire. Tot mid. Grenade out. Du-te, mă, marș, mă. Suicide. Throwing a grenade. Incredibil cum trag. Ultimul era suicide. M-am dat să-mi trecut pe așa de prost trag acum. Din să chețin ăla cu AVP-ul, nu mai țin. Tot mid era. Nu s-a trecut. Coming. We took the piss out of them. Căgania-și pula măta. Let's make this Vegas rain. Deploying flashbang. Smoke. Throwing fire. Du-te, mă! N-ai cum. Nu-i posibil. Nu, mă piși pe something, long contul lui. something. Flashbang. Throwing smoke. Uite ăla din lung, mă. One long, bro. More long. Grenade out. M-am luat. Nu întreabă, e pe așa, e ok. Go. Cred că să ai în patronul să-și cumpere asta. Let's go. Throwing flashbang. Laying down smoke. Incendiary. Deploying flashbang. Eu doar smoke în short. Throwing fire. More lower. Top mid, mă. Du-te să mă fut în tine de jucător. La bunelul 1. Aveți calaș în short. Throwing a grenade.
intrat unul site-a. Du-te, mă! Du-te, mă, Over. de unde m-au luat, de pe midul piztii m-au luat. Bă, că în eu pus grenada. Incendiary out. Așa, da, Throwing smoke. Bun. Bravo. Oh, nu te dă... Bă, și ce s-o grăbi să meargă? Putea să se întoarcă, să meargă pe lung, să facă ce vrea el. Nu-mi da armă. Hai face. Să avem pe ultima, e cumpăr destul de tăte. Remove elite out. Ce? N-am fost să vedem. Du-te, mă! Direct pe mine s-o uitat. A, nu țin ăștia nimica, bă, absolut nimic. Ăla cu polarul face pic și pe a fuge de acolo. Ui, la el, nu Nice, înțeleg MVP, ce joc. nice! Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Jump. Incendiary out. Nu, intrați! Ai ce să faci, și pierdul că-s prea slabe și te nu să bat 3 de aici proști pe mine. Long, long! Flashbang. It's time now, my brothers. Long. Easy, easy. We kill them, and then we go home. Hai ce bucă să-mi dau și de intru primul. I'm throwing a flashbang. No. Dar de ce am intrat singur, bă? Am bătut om și tân singur am rămas pe lung. Pe el îl dublează Unde e pe ăla? mine nimeni. Au fugit, nu știu, City, site, habar n-am. Site. Du-te, mă, strie aici. E s-o rotit pistolul, dar e normal, dar acolo s-a luat nu mă duc la nimeni. Și lăsa pulă, că e de linie, întâi o tras. Asta este meciul lor. Du-te, mă, marș! Hai, lăsă, retardat, eu îți bat bomba. Omorâți-l, mă, pe Orange. Alo. Orange, go and take Mai the am bomb. glanțe. Fast. Tu n-ai și afară? Nu, mă iau... Asta, deci mă adicează mai... So fucking retard. Doamne, deci cât îți de proști ăștia cu care jucăm. O țăpa bomba, mă, în pizdă acolo în sus. Ăștia sunt împreună, mă, gunoaiele se dau. MK-ul cu... felpulă ăsta. Mă, capa. Hehe.
Fii atent, unul este la short și unul este la ninja. A, nu. Trebuia să iasă să-l dubleze, vine lung, cred că saltă short. Dar mai degrabă zice lung. Nu cred că or stat amândoi mid. Aia, short. Short, short, short. Oh. Ziceam eu bomba. Cred că pușat mid. E rush mid, da. Hai în B, hai în B. A dat smoke în port. Pot să vin B direct. Izoi, hai că ai bomba. Acum viu. Oh, frâne. Hai că am luat B de mult. Dar viu. Bine smoke la B. Pierd. Hai că am dat dacă e. Eu întreb și eu aud. Du-te, mă. Au ăștia niște coduri imposibil. Flashbang out. Am luat B era. Finding the bomb. O, mă, nu mici nimica pe midul ăla, mă, pac. Hai că mă iau pe pe ăla. Dau smoke în mid. Chiar, Orica, tu de ce n-ai ieșit? Că n-am fost atent. Eu nu mă ce-am de la alba. O, doamne, dar ce-ai făcut la alba? Voi să-l duc pe Vausi. Hai, doamne, la hal, haș. What we deserve. La mie Dima. Flashbang. Du-te, mă! Ce era să mă omoare prin smoke? Setting smoke screen. Throwing flashbang. Frag out. Stai că a început să tragă și orange-ul nostru în sfârșit, era cazul. Short-ul nu. Nu mai e short. Ultimul e mid. Nu mai e mid. They can only try their best. Îl pușează midul, cred că. Flashbang. Lower. Flashbang out. Nu, bo, nice. Nu ai cum. Yeah, below. Short. Short. Heavy
MVP suicide, hack-ul. City op. City short. Mid doors. Tunel. Oh, sunt la bombă deja. La mea. Amândoi sunt Ăla la bombă. plantează și noi suntem în pulă cu satelitul. Ei, de. Am pierdut rundă de prostie asta. Oh, să-mi bat picioarele, bă, dar dacă ar gândi, mă, ce bine ar fi dacă ar gândi. El singur în site plantează, mă, cu noi pe lung. Incredibil. Mai bine murea și pierdea bomba acolo. Oh, bărbăt, smoke long. Go. Da, încă unul aici. Nu mai face pick short. Pus unul lung. Bravo. Cred că mai e un lower. Omor long. Tom VP ăla e... Hai că unul e lung pe zoi. Nu te bate acolo. Nu trebuie să fie către lung. Doamne! Fucking zibil. Ai un smoke, dă la mine smoke-ul. Aici. Bă. Hai să mă blag, ai țăpat după... Am dat City, așteptați. Bravo. Mai încar un mall inside. Nu aștept. Bă, bro, what the fuck? Nu da hit anul cu polara. City, cred că. Nu l-am omorât că i-am dat eu destul. Am văzut. N-am pus să-i trag în cap, am văzut care... Și pe și n-am mai tras. No, relax, bro. Relax. Relax? Why you relax, bro? Ah, just relax, man. Bro, you cried the entire match. You cry? No, you cried. Why are you crying? No, you cried. It's okay, bro. Try You me, have dude. cried. Don't worry, man. It's just a game, man. You just have to have fun. Yeah, I know. No need to cry. It's okay. I know. Du-te, mă, n-ai-cu. Bă, Am luat-au. cum ies ăștia? Am luat-au. Ce caută ăla iară în bec cu bomba, bă? Futuți! No. What are you doing in B with the bomb? Fire in the hole. Prea proști, că ești prea proști. Shut up. Don't cry, bro. Relax. Ăla-i dau Relax, bro, 82, what is dă un it, AVP, man? țipă. Relax. Why you Ăla. killed me, bro? Țipă în față. Please kill the enemy, bro. No. AVP, bă. Relax, bro. No. This is what we have been working for. Flashbang out. Flashbang. Du-te, mă. Pușa mid-ul. Bă, nu știu ce faceți. Am ce să fac? Am pot să mă uci mici. Care?
Păi am vrut să mă întorc, adică am vrut să mă duc lung și am vrut să mă întorc când ai zis câte Că ori. ăștia-s compoți. Păi, nu, ăștia nu prea gândesc-te. Pe românește. Nu, uite ăla. Ai, doamne. Unde ce faci am pic? greșit. Era aici, meneze. Să mai arată la din short. Mai ideea e că puteam să-i batem, dar și-o bătut joc de meci. Și Orin și ăsta fac ăsta. Hai. It is what it is. Asta că dăm Ușoară un la midu, Battlefield. cum vrei el. Ori. Rito, Mm. răspunde, băi, când ești întrebat. Ce-i bătrână? Hai, suge pula la bătrână un pic. Că... Nu așa, Du-te, mă! Deja la ne-a dat moliu înainte să cobor trenul. El știa că mă duc acolo. Așa. Lăsa amândoi City. A, ce să Nu, mă, ei nu, ai o flash, nu iau nimica. Au luat, s-au întors. Dar slabi a mei, mă, slabi, bă. Și dropul este... Bă, bravo, Case, mă! Ce, mă? ți-a dat bravo chestia. Da! Du-te, mă, în Și pula ceva mea. Pink Pearl, CZ, Field Testing, nu știu ce să, dar mi-a dat El, bravo el, Case. că... LOL! Da, bravo Case aia 1 e scumpă? Aia cu Fire Mă, una Serpent. e. Bravo Este. case. Aia cu Fire De Serpent. 40. Yeah, 50 de Cred că e euro. 40. Fute-te Bă, pula, mânca-mi bă! pula, că acum, chiar cât iei acum Battlefield-ul, Da, eu da. turbez de mult la tine. Urâtul, bă, du-te în pula mea. Urâtul pulii ăla. Ai, nu mi-ar da și e numai pentru Battlefield, că Nu, după aia iau eu bă. placă și... Mersul de Bravo, Sinem. Case. Nu, măi. Bă, dar să orice e scump. A, nu, chiar. Băi. A, bine, dacă o iei așa, nu sunt alea de 35, că... Da. Dar care era aia scumpă? Weapon Case 1. A, weapon case. Dar asta e și de ținut, nu? Adică... Fire dai Serpent seama. și Gold. Da, Golden Coil. Nice.